Și bine ați venit la un nou episod de Clash of Clans. Aici, The Monster. Facem un episod de Clash of Clans. Mă, telefonule. Ca să upesc. Vreau să vă mai arăt ce am mai făcut eu pe Clash of Clans. Știu că sunt un pic răgușit, dar nu-i nimic. Nu-i nimic. Clash. Intrăm pe Clash. Intrăm pe Clash. Mi-am făcut King-ul la 2. Să fac oarul. Da, l-am pierdut. Asta e. Oară, am pierdut. Ce vrei să facem? L-am foarte mult extra. Așa. Deci, vreau să vă spun că vreau să intrați la mine în clan. Clanul se numește România. România. O să mă găsiți cu lider. Oar logurile, am câștigat 4, am pierdut 3. Clan destul de bune am făcut. Eu cu colegii mei. Cine intră e free elder. Și acum să atacăm. Trebuie multe resurse. Asta l scot. Dacă este ceva din castra și punem ca nemâncați. Și eu punem King-ul. Perfect. Să scoatem aici tot. Are și prin dacă scoate resursele alea de acolo. Scot pe partea asta pe aici. Da, pe aici, pe partea asta că vreau să scot tot de acolo. Tot elixir. Dacă aș putea să scot tot elixir, ar fi boss. Boss de boss. Nu cred că mă fac de un K, dar totuși face. Cred că deja pierdui. Da. Poate elixir. Și vreau să vă spun să intrați la mine în clan. Clan destul de bun. Dacă ai face deja 27, 29. Să-l bag pe Alex. Să-l bag pe Adrian Kim. Să-l bag pe Mochil. 30 pe 30. Ștefan, ține ăla. Destul de bine. Și vreau să intrăm la mine în clan. Avem nevoie de jucători. Nu prea avem și mai trebuie jucători foarte buni.
dați-mi voi la un cristal. La un titan, dar nu știu dacă o să vină. Îmi trebuie jucători. Și cam atât și cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, să intrați la mine în clan. Am nevoie de voi. Acum am nevoie de voi. Ok, pa!